Fecioară, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem pentru tine ce avem ca mesaje pentru tine, pentru următoarele 7-8 zile, în ceea ce privește această persoană care vine înspre tine în următoarele zile. Nu înainte de a extrage și un mesaj din acest oracol pentru tine, ok? Mesaj pentru sufletul tău sau din partea sufletului tău, empatie. Eu sunt deschisă să văd ambele părți ale acestei situații. Dar tu ești deschisă să te pui și în, cum spunem noi, nu? Să te pui și în papucii celuilalt. Posibil de partea cealaltă să există și multă grijă sau această grijă să fie în tine chiar și să găsești această oglindire și în partea cealaltă. Eu învăț că grija nu schimbă rezultatul și nu doar că nu schimbă rezultatul, grija nici măcar nu doar că îl întârzie, grija duce la... E o formă de negativitate care nu poate să ducă decât la ceea ce este... Pentru că noi putem să manifestăm și din frică, din teamă, din grijă, ok? Și dacă ne concentrăm atenția doar spre așa ceva, nu spun acum să reprimăm, să suprimăm sau să reprimăm sau să exprimăm celor din jur ceea ce prin ce noi trecem, însă să o observăm această grijă, această frică sau ce reprezintă pentru noi, pentru că în fiecare din noi există și sentimente pozitive cât și sentimente din acelea negative. Cheia este să nu lăsăm ca balanța să cum să zic eu, nici măcar balanța, să nu lăsăm ca acele sentimente negative, acele trăiri negative, să stăm cu ele, să le observăm, să fim observatorul acestor sentimente pentru a le lăsa astfel, pentru că acest proces este denumit calea renunțării. Dacă o să căutați cartea Letting Go sau Letting Go, calea renunțării, veți vedea că acest proces este denumit calea renunțării. Pur și simplu nu acționăm, ci doar observăm sentimentul acela negativ care astfel se dizolvă. Ok, hai să vedem persoana care vine înspre tine în următoarea perioadă. Ce energie aduce această persoană care vine înspre Fecioară în următoarea perioadă? Am hotărât să folosesc și pachetul de tarot Light Seers. Nu l-am mai folosit de foarte mult timp și mi era dor de el. Îl aveam, e chiar aici alături într-un raft din biblioteca mea. Voiam să spun că văd eremitul, dar nu este judecata. Judecata vorbește despre conștientizări, despre faptul că tu înțelegi anumite lucruri, pajul de bâte și 10 de cupe. Poate chiar fi vorba despre o reconciliere, poate fi vorba oare despre a da o nouă șansă trecutului după o perioadă în care te-ai simțit extrem, sau nu știu dacă este exprimarea corectă, dar te-ai simțit pusă la pământ, sau pur și simplu ai parte de acea conștientizare, de acea trezire spirituală prin care tu știi exact cum stau lucrurile și știi dacă îți dorești să mergi înapoi în trecut sau să mergi în continuare pe drumul tău. Ce simte această persoană? Pajul de monede. Interesant. Ce gândește această persoană? Se gândește foarte mult la tine.
Ce intenții are această persoană? 8 de spade. Felul în care se arată acest om, avem 4 de monede. 10 de monede este în sentimentele tale față de această persoană. 2 de cupe o reprezintă provocarea. 10 de bâte este în viitorul posibil aici. Ok, și ce vrea sinele tău înalt să îți transmit aici? Există un soi de decepție. Și e cu o persoană din trecutul tău, aș putea să spun. E o persoană aici care vine cu un soi de decepție și nu-mi place deloc acest 8 de spade în intențiile sale. Parcă vrea să te prindă iarăși în menghină, îmi vine să spun. Da. De ce pajul de monede în sentimentele sale față de tine? Pajul de monede vorbește despre o oportunitate, este o carte a oportunităților. Poate vă cunoașteți de la muncă sau e o persoană care te prețuiește iarăși, însă e un fel de a te prețui care, da, a adus dezamăgirea aici în trecut. Văd și 5 de bâte și 5 de cupe. Această persoană, dacă ați ști ce îmi trece, ce flash-uri am prin minte, vrea să arate că e suficient de bun, suficient de bună, suficient de bun, suficient de puternic, iarăși. Poate a avut loc, da, a avut loc o încheiere aici și nu știu, îmi dă sentimentul că poate se aștepta ca tu să revii în viața sa. E destul de complicat aici. Se aștepta ca tu să revii în viața sa și nu vrea să renunțe la tine, iarăși cu acest 4 de monede, asta văd aici pe masă. Doiul de cupe este în provocarea din această situație. De ce acest 2 de cupe? 3 de spade, posibil să mai existe cineva, un leu și asul de monede, soarele, asul de monede și pajul de cupe. Fie mai există cineva, fie este vorba despre faptul că încerc să evit situațiile acestea de trio. E clar, e definit, e hotărât, e de știut. Situațiile de trio nu duc la niciun rezultat bun. Feriți-vă cât puteți de așa ceva. Însă mai iese pe masă și așa ceva și treiul de spade de aici mai poate să vorbească și despre faptul că această persoană a fost rănită sau tu ai fost rănit aici și a existat o despărțire, o decepție. Posibil să fie existat un parteneriat între tine și această persoană, dar să fi fost ceva cu decepție. 4 de monede îl avem aici în felul în care se arată această persoană și 4 de monede uneori poate arăta faptul că nu vrea să se deschidă, dar aici simt mai mult faptul că nu vrea să renunțe la tine. Da, soarele poate fi o persoană cu marcaje pe leu și 6 de bâte, de 2 ori leu avem aici. Și iarăși mă întorc la acest 5 de bâte, care uită-te și tu cum este reprezentat aici. Parcă aici această persoană încearcă să demonstreze ceva anume, încearcă să demonstreze cât este ea de puternică, că de asemenea vrea să aibă câștig de cauză aici. Foarte mult orgoliu ar putea să fie la mijloc.
Și vedeți voi, soarele, deci aș putea să merg într-o direcție, pentru că văd și aceste cărți cu energii foarte bune, 10 de monede, chiar și pajul de monede, regina de monede, însă mă uit la ceea ce avem după. Văd doiul de cupe, dar uite și tu cum este clarificat. Am sentimentul că este o persoană care nici măcar nu te merită și văd această atenționare a 7-lui de spade. Ce gândește această persoană despre tine? Ce gândește această persoană despre tine cu această regină de monede? Poate ești mult mai stabilă și 6 de spade. Regina aceasta de monede te reprezintă pe tine și poate în ultimul timp ai dat dovadă de mult mai multă stabilitate, chiar abundență în toate planurile, nu doar cel material. Și văd și 6 de spade. Această persoană te vede cum te îndepărtezi și vrea să te prindă din urmă, să te aducă. E ca în pilda aceea cu racii, nu? Racii oare? Sau crabii, mă rog. Cu pescarul acela care este îndrumat de o altă persoană de pe mal să aibă grijă la vasul cu crabi, pentru că vor putea să iasă, va trebui să acopere acea găleată pentru a nu ieși din găleată și pescarul îi răspunde celuilalt personaj: nu trebuie să-mi fac niciun fel de grijă, dacă unul dintre ei va încerca să iasă din această găleată, ceilalți vor face tot posibilul să îl tragă din urmă. Așa și la tine, văd aici o situație în care tu te îndepărtezi și această persoană se gândește la acest lucru. E o persoană din trecutul tău, e o persoană cu care tu ai această pauză sau ai avut această pauză, această încheiere. Am văzut la un moment dat și cartea Moartea în undeva la baza pachetului, era pe aici, nu mai știu exact când am clarificat. 10 de monede este în sentimentele tale față de această persoană și e curios, vezi tu, dar mă aștept să avem o clarificare edificatoare. De ce pentru că 10 de monede este o carte a angajamentului serios, este o carte care vorbește și 5 de spade în sentimentele tale. În niciun caz nu te gândești să te întorci în trecut. Tu ți-ai învățat lecțiile și știi că locul tău nu este în trecut, ci este în viitorul pe care tu îl vizualizezi pentru tine și viitorul tu poți să îl creezi pentru tine, chiar poți să îl creezi pentru tine. Cinciul de spade vorbește despre și 10 de monede. 10 de monede poate să vorbească despre o comunitate de oameni, da? O comunitate din care tu să fii făcut parte și da, poate încă mai faci parte și felul în care te-ai simțit acolo. Și această persoană simte că își pierde puterea de a te ține în loc. Mă întorc iarăși la acest 5 de bâte. E ca și cum ar avea un pariu cu sine această persoană. Că tu ești și vei rămâne în viața sa. De ce 8 de spade în intențiile acestei persoane? Ce este cu acest 8 de spade în intențiile sale? Pentru că se simte extrem de atras de tine, văd asul de bâte și
Mai văd și faptul că această persoană începe să conștientizeze ușor, ușor că să-și piardă și din răbdare cumva, nu răbdare cu tine, nu la asta mă refer, răbdare cu sine cumva conștientizează că tu chiar pleci, chiar te îndepărtezi de această situație, de această conexiune, de ce se întâmplă aici. Și văd și anumite... Hai să văd de ce acest 10 de bâte. 10 de bâte mai poate să vorbească și despre faptul că tu ai ajuns la o limită, adică nu mai accepti ceea ce înseamnă poveri din exterior. Știi să îți duci bagajul tău și... Hai să vedem de ce 10 de bâte. Pentru că uneori mai se merită, nu? Chiar trebuie să ajutăm pe cei din jur. Însă 10 de monede. 10-10 și 9 de spade. 10-10 în viitorul apropiat posibil să vorbească despre ceva cu finalitate, ceva definitiv aici. De ce aceste cărți în viitorul apropiat? Ce se va întâmpla în viitorul apropiat aici? Și era la baza pachetului. 9 de spade. Cred că această persoană va face tot posibilul să proiecteze asupra ta, fie la modul fizic, ok, dacă ești încă în contact cu această persoană, să proiecteze asupra ta anumite frici, anumite temeri, să îți dea... Simt aici o persoană care, și văd și pajul de spade, care reprezintă cartea spionului, te urmărește și parcă vrea să apese în continuare pe anumite butoane pentru a te face să reacționezi, pentru a nu-ți fi ție chiar atât de bine pe cât îți dorești. Da, și văd aici grijă. Messed up person here. Warning. E un avertisment aici. Aici cred că ai de a face în următoarele câteva zile, în următoarele 7-8 zile, cu o persoană din trecutul tău, dar persoană cu probleme. Și tu cred că știi tot adevărul în privința a ceea ce se întâmplă aici. Ai încredere în acest lucru. De ce 7 de spade în ceea ce vrea conștiința ta de la tine înaltă? De ce vrea sinele tău înalt de la tine aici? Regina de cupe și 5 de monede. Deși e un avertisment aici pentru tine. Și 7 de spade din nou și regina de bâte. Deși e bine să empatizăm cu oamenii din jurul nostru, trebuie să avem și anumite limite. Pentru că nu toată lumea ne merită atenția noastră, nu toată lumea e de bună credință, nu toată lumea are intenții bune față de noi. Având acest 7 de spade, regina de cupe, eu pe tine te văd precum această regină de cupe, foarte empatică. Și e timpul să... Ce vrea sinele tău înalt de la tine? Ce vrea sinele tău înalt? Nebunul și eremitul. Tu dai dovadă, ai și parte de o anumită înțelepciune pe care și filozofie de viață, aș putea să spun. Văd și 4 de spade aici. De ce aceste cărți? 4 de spade îmi vorbește despre o pauză, eremitul iarăși despre o retragere.
pentru că e timpul pentru a reflecta. Poate ușor, ușor ai ieșit în lume, iarăși simt și acest lucru. Poate ușor, ușor, după această perioadă în care ai avut de a face cu această persoană sau chiar această comunitate, tu te-ai vindecat și ai ieșit în lume, ai încercat să ai parte de un nou început în viața ta, pur și simplu, în genere, ok? Însă, nu, sincer, cred că aici e cu semnal de alarmă pentru tine. Și iarăși, cea mai bună soluție nu este să reprimi, să suprimi sau să exprimi din sentimentele, stările tale negative, cât să fii un observator neutru. 7 de bâte și anumite granițe aici, pentru că această persoană are ceva probleme cu... E o persoană din trecutul tău și tu ai să știi la cine mă refer. Ok, hai să vedem ce ar vrea să îți transmită această persoană. Și nu simt un mesaj în dragoste, poate fi oricine. Am văzut acest 2 de cupe și poate în trecut ați format un parteneriat, da? Însă ceva a adus decepție aici. Ce ar vrea să îți transmită această persoană? Mă vei părăsi, la fel ca și ceilalți. Și la baza pachetului, aceste sentimente mă macină pe interior, ok? Dar nu este răspunderea ta să... Deși tu ești un mic mare salvator, pentru că mă recunosc și pe mine în această citire, încerci să fii de ajutor celor din jur, însă nu e îndatoria ta să filtrezi sentimentele acestui personaj. E în datoria sa. Hai să vedem acum ce vrea sufletul tău să îți transmită aici, în această situație. Ce vrea sufletul tău să îți transmită aici, în această situație? Exprimă-te fără frică. Fearless expression, exprimare fără frică. Tu poate, și văd acest microfon, poate ești auzit de mai mulți, poate ai posibilitatea de a te exprima mai mult, cum să spun eu aici? Ai posibilitatea de a te exprima mai multor oameni care te ascultă și să te exprimi fără frică, fără teamă. Și cred că în citirea asta m-am tot repetat. Când spun să te exprimi fără frică, fără teamă, nu spun că nu există frică sau teamă în tine. Toți avem dramul acela de frică sau de teamă. Unii ne temem de moarte, alții ne temem de viață, unii ne temem de, nu știu, tot ce e între cele două. Însă toți avem temerile noastre. Și frica uneori poate fi folosită ca un radar. Aici văd că tu te exprimi și continuă să faci acest lucru. Poate felul în care tu îți câștigi existența cere ca tu să te exprimi mai multor oameni și sufletul tău te aplaudă pentru acest lucru și vrea să continui în acest sens. În sensul acesta, aici e bine. Și atenție la acest...
la această empatie pe care e bine să o avem, ok? Da, e bine să empatizăm, dar până la un punct. Dacă tu ajungi să nu îmi recunoști granițele mele și să îmi venea să spun, le terfelești, păi tu nu ai ce căuta în viața mea. Dacă tu nu mă respecti și nu mă apreciezi ca om, pentru că sunt un om, tu n-am văzut puterea aici, dar tu chiar ai puterea de a spune nu și de a... E ca un vampir aici și ușor această citire dă în ceva care nu mă gândeam să ajung vreodată să prezint. Dar e ca o persoană aici care, și e clar, nu va rezona pentru toată lumea, messed up to the head. Nu mai știu ce să spun altceva. Ok, dacă rezonează cu tine, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să-mi lași o apreciere și un comentariu. Eu îți mulțumesc pentru faptul că îmi dai voie să citesc din energia ta, așa cum înțeleg eu și cum o percep eu. Te mai aștept aici și te îmbrățișez cu drag.